avem bateria, mufele și încărcătorul care intră în priză, da? Se bagă mufele aici, da? Să nu se scoată de aici niciodată, de preferință. Trebuie să scrie LiPoCharge 2,5 A 14,8 V. Se mufează bateria doar când mufele sunt băgate aici, da? Se mufează bateria. E cam greu de ținut, dar o să ne reușim așa. Mufa aici, da? Mufa mică intră în gaura de sus de aici, da? Obligatoriu pusă și mufa asta și mufa asta, da? Apare 2,5, da? Ține apăsat pe Enter câteva secunde, scrie Battery Check și vă întreabă confirm stop sau Enter, da? Și mai dați o dată Enter. Și acum se încarcă bateria. Asta când faceți acasă, folosiți încărcătorul care îl aveți la 220. Când faceți pe baltă, aveți un cablu, se bagă în locul acestuia aici. Și la roșu, negru la negru, la bornele mașinii, la baterie sau la plus minus general, unde se încarcă bateria în caz de rămâneți fără curent. Când s-a încărcat, scrie full, aici în dreapta o să scrie 16,8 V. Când veniți de la pește, mufați iar bateria la fel, da? Apăsați pe ăsta al treilea până scrie Lipo Storage, înseamnă lipo păstrare. Se apasă pe Enter, Battery Check și încă o dată de confirmare pentru a o descărca sau o băga în storage, în depozitare. Bateria stă în jumătate. Bineînțeles, bateria întotdeauna conectată și mufa mare și mufa mică. Când s-a încărcat, se oprește automat, nu trebuie să stați de el. La încărcare nu se încălzește, dar la descărcare se va încălzi. Acesta trebuie pus pe un material tare, pe jos, pe gresie și așa mai departe. După terminarea încărcării se scoate borna de aici, da? Deci se scoate mufa de aici și mufa de aici, mufa bateriei, da? Niciodată nu se scot bornele din încărcător pentru că se face scurt și se poate arde și încărcătorul și bateria și atunci apar probleme. Pentru alte detalii vă rog mă sunați.